Legendarul BMW seria 5 a ajuns acum la 6-a generație și chiar dacă este un automobil modern foarte avansat tehnologic, se întoarce în trecut la valorile care au consacrat această limuzină. Elegantă și performantă, noua seria 5 pune accentul în primul rând pe plăcerea de a conduce, o senzație greu de descris în cuvinte. Cei de la BMW au avut în minte un singur țel, să creeze o serie 5 mai frumoasă, mai elegantă și mai performantă decât toate celelalte generații. Și au reușit. Mașina este mai lungă și mai lată decât vechiul model, dar e un pic mai scundă. Estetic vorbind, creșterile dimensiunilor exterioare nu se observă, liniile mașinii sunt foarte echilibrate, iar detaliile dau o notă de eleganță nemai întâlnită până acum în gama seria 5. Forma farurilor, de exemplu, nu mai sugerează agresivitatea specifică BMW, ci mai degrabă induce mașinii o privire concentrată, ca cea a unui atlet gata de start. În interior, regula proporțiilor echilibrate este strict respectată. Avem în față poate cel mai sublim interior de BMW realizat vreodată. În realitate, mașina arată mult mai bine decât în fotografii, iar senzațiile tactile senzuale din interiorul acesteia sunt garnisite cu miros de piele fină, naturală. Așa cum ne-a obișnuit de-a lungul timpului, seria 5 are niște scaune deosebit de confortabile pentru șofer și pasager, cu multiple reglaje complet electrice. Mai mult, aceste scaune complet echipate, ce costă peste 3000 de euro ca opțiune, au și o funcție de masaj pentru fund, ce îți ridică alternativ fiecare parte a acestuia. Întotdeauna, seria 5 a fost o limuzină pe care să o conduci chiar tu. Poate tocmai de aceea, spațiul pentru picioarele pasagerilor din spate nu e atât de generos cum te-ai aștepta de la o mașină de aproape 5 metri lungime. Fiindcă plăcerea de a conduce este prioritară pentru BMW, seria 5 dispune de tehnologii remarcabile ce redefinesc șofatul în sine. E adevărat, aceste plăceri costă, pentru că aproape toate sistemele interesante sunt opționale la BMW seria 5. Mașina din test are un preț de peste 75.000 de euro, cu toate taxele incluse, sumă din care opționalele fac peste 25.000 de euro. Sistemul Night Vision este foarte avansat, putând chiar recunoaște siluete umane. În acest caz, ecranul clipește de câteva ori și un simbol ce reprezintă un om apare pe afișaj. Dotarea merită cei 1700 de euro, pentru că pietonilor le lipsește educația rutieră, mai ales în zonele rurale, iar câinii și căruțele pot fi adevărate pericole pe timp de noapte. Sistemul Dynamic Drive este cu siguranță cel mai interesant element tehnologic de pe această mașină. El permite șoferului să aleagă între 4 setări ale motorului, transmisiei și șasiului: confort, normal, sport și sport plus. Diferențele dintre aceste moduri se simt foarte bine de la volan, mai ales dacă pui în oglindă extremele, confort și sport plus. Setarea confort face ca spatele mașinii să valseze ușor la trecerea peste de nivelări mai ample, asigurând totuși o senzație sporită de confort. În contrast, modul Sport Plus face ca intervențiile sistemelor electronice să intervină mai târziu și transformă limuzina seria 5 într-o veritabilă sportivă. Controlul dinamic al amortizoarelor salvează puțin situația, eliminând aproape complet ruliul caroseriei. Motorul diesel de 3 litri de 245 de cai putere de pe mașina din test impresionează prin economie și performanțe. Lăsând la o parte valorile greu de atins din cartea tehnică, acest propulsor e în stare să consume circa 6-8 litri de motorină pentru 100 de km parcurs și în extraurban și între 14 și 16% în aglomerația din oraș. Cutia de viteză automată cu 8 trepte pune în valoare foarte bine performanțele motorului, reușind să ducă seria 5 până la 100 de km pe oră în 6,3 secunde. În concluzie, cel mai rafinat BMW al tuturor timpurilor ridică din nou ștacheta în segmentul limuzinelor medii. Mercedes-Benz clasa E este clar orientat spre confort și este o mașină în care vrei mai degrabă să stai în spate. În BMW vei vrea să te afli la volan. Cât despre Audi, ei bine, inginerii din Ingolstadt trebuie să lucreze serios dacă vor ca noul A6 să bată acest impresionant seria 5.